28 iulie, compania de telefonie mobilă Molcel a pregătit o nouă surpriză pentru cei mai fideli clienți și pentru fanii unui mijloc de transport sănătos și ecologic, deschiderea primei parcări Molcel pentru biciclete. Ne bucurăm foarte mult că, în afară de faptul că clienții noștri pot veni și primi servicii și produse de la Molcel centrele noastre, acum ei au posibilitatea să-și parcheze bicicletele chiar în fața Molcel centrelor. Nu ne oprim aici, avem astăzi 4 în Chișinău și 1 în Ungheni. Mergem cu conceptul de a promova un mod de viață sănătos și un oraș ecologic. Am spus că nu ne oprim aici pentru că planificăm să instalăm în toate Molcel centrele noastre așa gen de parcări, pentru că clienții să se poată merge, simți liber oricând, oriunde. La deschiderea oficială a parcărilor pentru biciclete instalate la unele din centrele Molcel a fost prezent și primarul capitalei Dorin Chirtoacă. Alături de directorul general Molcel și alți clienți ai companiei, aceștia au parcurs un mic traseu de la primăria municipiului Chișinău până la unul din centrele Molcel. Inițiativa este una deosebită, m-am bucurat atunci când m-am anunțat și m-am invitat la acest eveniment. Noi planificam și noi să pornim acțiuni cu parcările, dar iată, dânsii au fost mai harnici. Foarte bine, este chiar salutabil atunci când o companie privată lansează asemenea inițiative de responsabilitate socială corporativă. Asta înseamnă implicare, asta înseamnă atenție față de societate fără a avea neapărat un profit. Și de aici încolo ar fi bine fiecare în fața propriei instituții, în fața propriei întreprindere, în fața oficiului, să-și instaleze o asemenea parcare pentru 10-20 de biciclete. Pentru clienții Molcel, dar și mai mult pentru bicicliști, crearea acestor parcări reprezintă un lucru benefic. Мне очень приятно, что компания Molcel пошла навстречу велосипедистам, потому что я являюсь и абонентом Molcel, я являюсь и страстным поклонником велосипеда. Часто нужно зайти в офис Molcel и с велосипедом в помещение не заходит. Это первый шаг со стороны компании. Я думаю, что другие организации поддержат компанию Molcel в этом начинании. Și aici surprizele nu se sfârșesc. Molcel a organizat un concurs la care s-au înscris doar cei care aveau un accesoriu de culoare violetă. Premiul cel mare a fost o bicicletă. Întâmplător, am venit acum să-mi fac parametri la telefon, deoarece mi-am făcut un restart și m-au anunțat. Din timp auzi că am violet la mine și hai să încerc. De ce nu? Păi, deocamdată nu m-am crezut că voi învinge, dar a fost o surpriză mare.